Aflată în plină expansiune, industria asiatică de automobile oferă o gamă variată de modele. Unul din produsele aduse aici de către coreeni este KGM Taurus. Mulți cunosc această mașină sub denumirea de SsangYong Taurus, însă din 2023 SsangYong s-a transformat în KGM. Specific piețelor asiatice, și acest model îmbrățișează un design revoluționar, mai puțin conservator, iar tocmai acest lucru îl propulsează în topul preferințelor automobiliștilor. Mașina are o înfățișare agresivă și puternică, oferită de farurile înguste și oarecum neobișnuite. La acest aspect contribuie deopotrivă și grila frontală îngustă în partea superioară și modelată la fel de pronunțat și de agresiv ca și desenul farurilor. Este un joc de forme, unghiuri și materiale care nu are cum să nu te intrige. Dacă asociezi această imagine cu postura dată de înălțimea și masivitatea unui SUV, imaginația îți pleacă spre Hummer și mașinile cu caracter militar, care, după cum se știe, au atras prin masivitate și formă, ajungând de multe ori și pentru uzul civil. La fel și Taurus te atrage prin formă, unghiuri și masivitate. Îți oferă o imagine de forță și robustețe, cum puține mașini o fac. Din orice unghi ai privi această mașină, emană forță și impune respect. Tehnic, mașina este construită după formula totul față, dar au existat și versiuni cu tracțiune pe toate roțile sau chiar în format full electric. Spre bucuria multora, în ciuda asprelor reglementări de mediu, mașina își păstrează toți cilindrii la locul lor și o cilindrie onorabilă de 1,5 litri. Totuși, pentru a oferi performanțe contemporane, folosește un motor bine tehnologizat, cu 4 supape pe cilindru, supraalimentat și cu alimentare cu injecție directă de benzină. De altfel, este același propulsor ce îl găsim și pe Tivoli, alt produs al aceleiași companii. Puterea oferită ajunge la 168 de cai putere și este suficientă să miște mașina ce are ceva mai mult de 1,5 tone în greutate. Iar această masă este una destul de bună, pentru că aici vorbim de o mașină cu o lungime de 4,7 metri și înaltă de peste 1,7 metri, adică un vehicul oarecum mare și impunător. Dar dacă este mare, trebuie să fie și confortabilă. Astfel, avem la dispoziție o cutie de viteze automatică cu 6 rapoarte, care te ajută să conduci economic și, de ce nu, chiar dinamic, ajutat de padele și o comandă by-wire modernă. Tot pentru confort sporit, mașina vine cu direcție asistată electric, iar suspensia este MacPherson simplu și clasic pentru puntea din față și multilift cu brațe independente pentru spate, oferind o ținută de drum la nivelul așteptărilor. Mașina se poate cumpăra începând cu 27.000 de euro în nivelul de echipare club, dar poate merge până la 36.000 de euro în echiparea premium. Interiorul este atrăgător și elegant, însă te surprinde puțin prin forma volanului, care cu greu poți spune dacă este rotund sau unul pătrat. Materialele sunt cu grijă alese, iar funcție de nivelul de echipare, poți mai mult sau mai puțin să te bucuri de o primire specifică automobilelor din clasele superioare. Haionul are deschidere acționată electric, iar partea de iluminat se bucură de o echipare modernă cu LED. Unul din lucrurile apreciabile la Taurus este oferta de tehnologie ce o primești chiar de la nivelul de bază, putând spune într-o oarecare măsură că aproape nu poți cere mai mult. Practic, echiparea premium nu face altceva decât să te răsfețe cu materiale și o tehnologie de care nu ai neapărat nevoie, dar tocmai acest lucru este și chestiunea pe care mizează producătorul corean, oferind senzația pe care o capeți doar într-o mașină dintr-un segment de preț mult superior. Taurus este o mașină ce se adresează celor familiști sau care au nevoie de o capacitate ridicată de transport și are o echipare suficientă cât să consideri la achiziție că ai făcut o alegere bună. Dacă este așa sau nu, vom lăsa aici ca timpul să răspundă, iar eu vă aștept, dragi prieteni, pe canal să vedeți și alte mașini minunate.